Ah, nu în sfârșit am terminat munca. Brrr. Da, am terminat munca, nu sunt telefonul, da? Am ajuns acasă, păi... Cum ați ajuns acasă? Serios? Unde sunteți? În casă. Dar în ce loc? Da, stați că am fost telefoane pe... Nu știu de unde am tras pe ea. Sfințile, de când vă așteptam. Vreau să vă adorm. Bun. Încă somn? Da. Închide ușa. Da. Nu bea mult. Hai să mă consult. Părinți. Uitați la televizor, da. Cafea? Da. Vrea și mai mult de ce. Nu, că mi-aduc o cafea. Cred că am dat cafea pe mine să mă mine. Uitați. Mulțumesc, fiule. Bine, am dat de jos. Așa. Um, Trebuie să mă... Da, hai să mă mai repede. Ce faci? Bine, eu vreau să-ți dau. Am tot puteți... Părinți, vreau să vă povestesc. Eu am folosit multe și am făcut telefon, am plătit telefoane, tot am... Așa. Restul, dar știți cum am făcut asta? Am șefuit o bancă. Cum? Și a fost arestat? Nu, cum a arestat gardianul și am pus mai multe acolo și am bani aici. Uitați. Mă vedeți? Nu. Am adus mulți bani. De unde? Păi v-am zis, am șeful de bancă și m-a ajutat gardianul. Și eu îl plătesc până când termină. Ha, bine să nu fie ceva, să îți pățești ceva. Și eu, uite, vedeți aia? Acolo e serviciul meu. Acolo muncesc eu. Ce mai de tai copaci. Și cât primești? Cât lemne iau, atâta primesc. Bun.
Bine că mi-a făcut vreo prostie. Bun. Tata, m-a dus. Da, mă, tata mă lasă doar. Așa. Să stau aici acum. Bine să. Și cam atât cu această ediție cu Minecraft cu părinții singur acasă. Așa. Bye bye.